Uite ce frumos ești când ești așa, îmi spune Maia în vama acum mulți ani și mă sărută pe frunte, în prima vacanță de după admitere, în prima noapte în care sunt treaz. Sunt treaz pentru că am băut 3 zile la rând și cu o noapte înainte, ultimul lucru pe care l-am făcut aproape conștient a fost să-i las 20 de euro spre păstrare, gen. Păcat că nu i-am lăsat și permisul, talonul mașinii, buletinul, carnetul de proastă student, ceilalți 300 de euro cu care urma să stau în vamă un timp, blugii de pe mine și mai blue sweat shoes. A, și telefonul primit cadou cu o săptămână mai devreme. Primul meu blackout. Ține și tu ăștia și un metru de tequila, vă rog. Sasha e în America la sister de mai bine de o lună și eu mă trezesc mort în cort lângă Maia îmbrăcată ca de schi, slavă Domnului. Când mă ridic din nas îmi cad pietricele de nisip închegat cu sânge. Par să fi luat și niște pumni în cap. Sau poate am căzut. Telefon, unde dracu e telefonul? Banii, fac banii, hai, Doamne, nu, te rog, măcar actele, ok, nici blugii. Ies din cort, nici mantofii, frate. Pe plajă sunt 40 și ceva de grade și îmi simt creierul topit în cap și mă doare tot corpul, tot corpul. Încerc să scot un sunet și nici asta nu-mi iese și nu mi-amintesc nimic. Ba da, un metru de tequila, vă rog, și pe urmă nimic. Apă, trebuie să beau apă. Ochii merg în cap, am o rană în gât și mă simt ca un mort viu. Toată gașca doarme, câțiva pe care îi trezesc îmi zic nasol, frate. Nimeni n-are apă, nimeni n-are nici măcar bani de apă. Și în orice caz, și nici în caz, chef să mă ajute să-mi caut lucrurile. Pot să vorbesc doar în șoaptă. Umblu ca un idiot pe plaja aia fără nicio direcție și în căcatul ăsta de sat nu pot să capez nici măcar un pahar de apă fără bani. Și de cerșetor fuge toată lumea. Nu știu unde dracu să mă mai duc. Mă așez în nisip lângă un coș de gunoi. Mă uit după cineva cunoscut, nu văd pe nimeni. Chiar am futut-o de data asta. La câteva zeci de metri mai încolo, un țigan cu gunoier sau ceva mă strigă și îmi face semn să vin la el. E Chester zâmbind, cu o greblă în mână, în mijlocul plajei de la Club A. Chester din limanul, Chester de care nu mai știam cum să scap una cu două zile, se lipise de mine și-mi tot milogea bănuți și țigări. Atârnă pe lângă gașca noastră, spune poezii de Eminescu și face ca televizorul pentru țigări. Mă duc spre el și când mă apropii zâmbetul îi dispare. Fifi, frățioare, ce cu tine, oie, omule? Zi, tu ce ai? Tu bătut cineva, ți-i rău, ce ai? Nu, apă, n-ai niște apă. Băi, omule, dar stai jos, zici și alții, ce Chester, apă acuș. Pleacă în terasă, se întoarce cu o carafă de un litru cu apă cu gheață și cu câteva felii de lămâie. Încet, încet, să nu ți se facă rău, să bei încet, da? Beau încet și e cea mai bună apă din viața mea, cea mai bună. Când o să mor, o să mi-aduc aminte de apa aia. Explic lui Chester în șoaptă ce am pățit. Băi, eu aș veni cu tine, îți căutăm, dar abia astăzi e prima zi de muncă aici, frățioare, n-am cum să plec. Că aș veni cu tine, dar nu pot. Ca zic că ăștia că am fugit, știi? Dar uite, vin la mine și mai spre prânz, am să-ți dau ceva să mănânci măcar. Că aici este mâncare, îmi dau ei. Și mai seară vin și eu și cam cu tine, găsim noi. Mersi, Chesterică. Până seara arde nebun toată plaja și până la urmă îmi găsesc blugii cu telefonul încă în ei îngropați pe jumătate în nisip, în lângă un cort, din partea cealaltă a plajei. Îmi iau telefonul sunând, văd blugii în nisip. Din cort ies o fată. Am telefonul într-o mână și blugi în cealaltă. Ăsta suna, de dimineață l-aud. Frate, frate, dar pe ce dracu erai mă azi noapte? N-am văzut în viața mea așa ceva. Ne știm? Nu, frate, nu ne știm. A intrat azi noapte peste mine, urlai că să ies din cortul tău. Erai gol, fuxești baie, tremurai de frig. Ori mai adormit sau ai leșinat, plânțăneai din dinți, îți scurgeau balele. Zi mersi că nu te-a rugat gagică în bătaie. Puteai să mor de câteva ori bune azi noapte. Scuze, îmi pare. E ok, zi mersi că ești bine și n-ai pățit nimic, dar pe bune, frate, ia-o și tu mai ușor. Mersi, plec. Uite ce frumos ești când ești așa. O lună imensă și roșie răsare deasupra Clubex din vamă. Maia dansează jos pe plajă într-un club de punker cu o bere în mână. Mă gândesc că arată la fel ca la 17 ani când am văzut-o prima dată. Râde și e fericită și încă mai e un copil frumos, deștept și cu minte. Fata asta nu o să fie niciodată a ta.